Bună ziua, numele meu este Șuță Vicol, sunt profesor la Școala Gimnazială Specială Constantin Păunescu din București, o școală care școlarizează copii cu dizabilități intelectuale. Reprezint disciplina kinetoterapie și vom încerca astăzi să realizăm o activitate didactică desfășurată prin intermediul tehnologiei și al internetului. Școala noastră își desfășoară activitatea pe platforma G Suite, o platformă agreată a Ministerului Educației și Cercetării. Pentru început ne vom conecta la platformă. În primul rând trebuie să aveți un cont Google cu care să vă conectați la platformă și cu acest cont intrăm în Google Classroom. Am constituit 16 grupe de lucru. Ele reprezintă cele 16 grupe, cele 16 activități pe care le desfășor în catedră. Am creat și o activitate nouă, o clasă nouă pentru prezentarea de astăzi. Materialele pe platformă pot fi încărcate cu mai mult timp înainte de desfășurarea activității. Ele pot fi programate să apară pe platformă la o dată și o oră stabilită. Se pot adăuga atât linkuri de YouTube, cât și fișiere, filmulețe pe care voi le procesați. Așa cum am spus, ele pot fi postate direct la momentul la care realizăm încărcarea, cât și ulterior la o dată și o oră stabilită. Se pot atașa de asemenea mesaje pe care copiii le vor vedea la momentul accesării platformei. Conectarea cu copilul se realizează prin accesarea linkului Meet. Acesta poate fi foarte ușor copiat și trimis fie pe WhatsApp, fie pe mail. Nu trebuie creat linkul de fiecare dată când realizăm activitatea, ci același link rămâne și poate fi accesat ori de câte ori avem ora în program. Astăzi încercăm să realizăm o lecție de kinetoterapie. Ne imaginăm că și copilul este conectat la platformă și vom descrie metodologia, strategia didactică pe care o folosim în realizarea lecției noastre. Ca temă de lecție avem lordoza, ca și deficiență fizică pe care copilul o prezintă și ne propunem astfel să realizăm exerciții, să efectuăm exerciții de corectare a lordozei. Înainte de lecție, de comun acord cu părintele, acesta știe la ce oră va trebui să se conecteze pe platformă, de comun acord vom stabili materialele didactice de care avem nevoie pentru a realiza activitatea respectivă. De asemenea, spațiul de desfășurare al activității va trebui aerisit și cu o luminozitate care să permită desfășurarea lecției noastre. Menționăm că lecția de kinetoterapie va parcurge aceleași etape, va avea aceleași etape de lecție, aceleași verigi, acestea fiind impuse de principiile fiziologiei, de principiile de desfășurare a efortului. Prima etapă a lecției se referă la organizarea activității. După ce ne-am conectat la platformă, atât noi cât și copiii, pornim prima etapă a lecției, cea de organizare a activității, în care verificăm echipamentul și starea de sănătate a copilului, disponibilitatea pentru a putea participa la activitate. Cea de-a doua verigă, pregătirea organismului pentru efort. Aici am pregătit și un filmuleț pe care o să îl încărcăm. El a fost deja pus pe platformă, așa cum am stabilit. Copilul îl găsește încă înainte de desfășurarea lecției. El poate fi realizat pe muzică pentru a putea atrage copilul la activitate și ne propunem, în cadrul acestei etape de lecție, pregătirea organismului pentru efort, să ajungem la
o frecvență cardiacă de 100 de pulsații pe minut ale inimii, pornind din starea de repaus de la 60-70 de pulsații pe minut. Dacă la sala de kinetoterapie, filmulețul va rula și vom exemplifica și câteva dintre mijloacele folosite. Dacă la sala de kinetoterapie putem realiza această verigă cu ajutorul aparatelor cardiovasculare pentru a ajunge la frecvența de 100-120 de pulsații pe minut, copilul poate desfășura activitate fizică folosind aparatele cardiovasculare, bicicletă, bandă, stepper. Dacă are acasă astfel de aparate, bineînțeles, putem lucra și el se poate pregăti pentru tema de lecție lucrând pe aceste aparate cardiovasculare. În cazul în care nu beneficiază acasă de o aparatură specială, putem realiza prin exemplificarea unor exerciții așa cum se vede în filmuleț. Menționez că de fiecare dată la activitate, pentru a putea acorda feedback elevilor, folosesc laptopul pentru a partaja materialele, pentru a le prezenta ceea ce doresc ca ei să realizeze și mă conectez și cu un telefon pentru a putea observa, pentru a vedea execuția copiilor și pentru a le putea acorda feedback, pentru a putea să comunic permanent cu ei, pentru că în momentul în care eu partajez ecranul nu mai văd ceea ce ei execută și e foarte important ca pe parcursul întregii activități să acordăm feedback și indicații metodice în realizarea exercițiilor fizice. Bineînțeles, așa cum vedeți în filmuleț, au fost atât mijloace care au vizat variante de mers, cât și mijloace care vizează variante de alergare, în funcție de potențialul biomotric pe care îl prezintă elevul. Putem opri variantele de alergare și să ne întoarcem la mers, tocmai pentru a adapta de fiecare dată exercițiile la nivelul de execuție, la nivelul potențialului biomotric al copilului. Exercițiile, așa cum vedeți, de asemenea, au fost adaptate, sunt variante de mers și de alergare realizate pe loc, ele nu necesită un spațiu mare, pot fi realizate de copil acasă, fără niciun fel de problemă, necesitând un spațiu redus. De fiecare dată, foarte important, așa cum am spus, corectăm execuția copilului. Următoarea verigă, cea de prelucrare selectivă a aparatului locomotor, este o verigă în care realizăm o gimnastică generală, încercăm să pregătim articulațiile pentru tema de lecție. Ea constă în exerciții pentru cap și gât, trunchi, membre superioare și membre inferioare. Pornim și filmulețul imediat. Întotdeauna trebuie să adaptăm aceste mijloace încă din verigile de pregătire a organismului pentru efort și cea de prelucrare selectivă. Exercițiile trebuie adaptate deficienței fizice pe care copilul o prezintă. Astfel, așa cum o să observăm imediat în filmulețul nostru, am ales ca și poziție de bază din care realizez exercițiile, poziția așezat, o poziție din care se corectează în general